Salutare, dragi prieteni! Acum nu pot întoarce camera pentru că nu se vede și vreau să-mi filmez ferma mea care am făcut-o și nu pot să întorc. Deci cam așa îi toată mobila. Aici ți-a lăsat spațiu ca să poată să pună părinții mei telefonul. Da, un pic da, mică, și televizorul. Și bă, cât e 32. Așa, acum, după cum spuneam, aici vom începe de la tractor. Aici am eu remorca în care, după cum se vede aici, mai le cai, ața care le cai și tractorul. Iar ăsta, aici am eu toate vacile. Am 5 vaci. Le-am făcut aici șevalăurile. Și aici partea să nu lovească caii, ca în 2 cai la fel. Și de pe partea aceasta, stați un pic pentru că îi la țarcă aici, așa. Aici am porcii, aici e scroafa asta de purcei ăștia doi, aici e băiatul care e de aia altă scroafă care am vândut-o și aici mai am 2 porci de anul trecut. Aici am niște câini, o mai luat fratele meu 2, după cum se vede 3 mari, unul mijlociu și 2 mici de întors, ăsta și ăsta. Găinile în cocoș. Asta e puica de anul ăsta și astea sunt găini de anul trecut. Aici 2 boboci, o rață, un curcan. Mai trebuie să aduc de la bunica mea un curcan mic. Aici am un un pui de găină. Aici 2 găini de pitic. Și cam asta a fost tot. Pa, pa!